Salutare, lume frumoasă de pretutindeni! Sărbătorile de iarnă se apropie cu pași grăbiți spre noi și eu astăzi vreau să vă vin în ajutor cu diverse idei de cadouri pentru dumneavoastră și pentru persoanele dragi din viața dumneavoastră. Campania noastră a pregătit diverse idei de cadouri și ne vine în suportul nostru cu diverse oferte și reduceri pentru ca noi să putem cu ușurință să ne decidem ce cadouri să facem persoanelor dragi. Vreau să vă atenționez că această campanie mai este valabilă o săptămână și nu ezitați să deschideți acest catalog minunat unde veți găsi diferite produse extraordinare și atât de necesare pentru noi. Catalogul dă start cu produsele din gama parfumerie și vreau să vă atenționez că parfumurile de top din portofoliul companiei sunt acum la o reducere foarte impunătoare și avantajoasă. După cum vedeți, chiar pe primele pagini, găsim parfumul pentru femei Miss Giordani Intense la o reducere foarte impunătoare, prețul inițial fiind acesta care este tăiat cu liniuță albă. Uitați-vă, prieteni, ce minunate oferte ne oferă campania noastră. Parfumul Lucia Bright Aura este acum la un preț foarte avantajos de doar 199 de lei. Este o aromă proaspătă, florală și foarte delicată. Mai departe avem parfumul Eclat Amour, iarăși la o reducere foarte, foarte impunătoare. Aici mai sus sunt prețurile inițiale. Și avem și pentru bărbați diferite arome foarte plăcute, proaspete, mai puternice, mai finuțe. Uitați-vă ce prețuri minunate și avantajoase. Deci, dragi femei, vreau să vă atenționez ca să atrageți atenția și nu o să regretați dacă o să faceți așa cadou persoanei dragi. Să știți că persoana din viața dumneavoastră o să aprecieze gestul plăcut. Uitați-vă, parfumul Eclat Lui, care are o aromă minunată. Uitați-vă acum, este iarăși la un preț foarte minunat. Și dacă cineva mai dorește încă 20% reducere pe lângă acest preț, să știți, prieteni, lăsați-mi un comentariu. Eu vă sfătuiesc și vă ajut să vă faceți cont gratuit în companie și la orice oră, în orice zi, în orice moment puteți să primiți aceste produse minunate și la orice produs să aveți reducere. Parfumul pentru bărbați Excite by Dima Bilan. Deci, pentru doamne, vreau să atrageți atenția. Avem o reducere foarte impunătoare la rimeluri. Rimelul este un produs foarte important la finisarea machiajului ochilor. Rimelul niciodată nu trebuie să lipsească din portofoliul unei doamne, din trusa de cosmetică. Și să știți, prieteni, rimelul Be Tremendous, care sunt două rimeluri, care sunt acum la o reducere foarte impunătoare, practic mai mult de 50% reducere. Uitați-vă, îl găsiți cu 65 de lei. E un rimel foarte minunat pentru doamnele care doresc volum, gene dese și arcuite. Mai departe, parada reducerilor îl continuă rimelul din gama Giordani Gold, iarăși este la jumătate de preț. Este un rimel foarte minunat. Acesta este rimelul meu preferat și dacă o să-l achiziționați, să știți că o să fiți foarte mulțumite. Avem reduceri de asemenea și la rujurile din gama The One. Aici sunt rujurile care au luciu și aici sunt rujurile cu finisare mată pentru iubitoarele de machiaj. Și uitați-vă, vreau să vă atenționez în această broșură, la un preț foarte minunat, sunt rujurile cu finisare lichidă din gama Giordani Gold. Și acestea sunt rujurile cremoase, iarăși aici avem toate nuanțele care sunt la aceste rujuri, prețurile sunt minunate.
Aici avem crema corectoare pentru față, o avem în două nuanțe, preț minunat pentru doamnele care vor să arate proaspăt și luminos tenul. Aici avem fondul de ten lichid care vine cu pipetă, ușor de folosit, are o finisare mată, este disponibil în 5 nuanțe diferite, după cum vedeți, așa că fiecare poate să-și aleagă după subtonul pielii cu ușurință. Și deci, prieteni, vreau să vă atenționez niște produse minunate. Uitați-vă, 55% reducere la minunatele perluțe care ne ajută în finisarea machiajului pentru a oferi tenului nostru, aspectului nostru, un aspect proaspăt, minunat, sculptat și să știți că acesta vă poate servi ca pe post de iluminator. Cu aceste perluțe puteți să faceți conturul, puteți să oferiți fard obrajilor, rumeori, dar puteți să le mai folosiți și pe post de fard de pleoape. Aici depinde de fantezie fiecăruia, să știți că așa o băncuță va ajunge pe foarte mult timp. Mergem mai departe și ajungem la noutatea catalogului, este parfumul, nu este apă de toaletă, nu este apă de parfum, dar atenție, este parfumul All or Nothing, adică totul sau nimic. Doamnele iubitoare de parfumuri care sunt cu o rezistență foarte plăcută, atrageți atenția și faceți o bucurie pentru sufletelul vostru. Spray-ul parfumat Miss Happy, iarăși la 65 de lei, parfumul Love Potion, reducere la 179 de lei, On The Edge este un parfum minunat pentru doamne. Uitați-vă, prieteni, parfumul Possess, minunatul parfumul Possess, care este socotit parfumul Cleopatre, îl găsim la o reducere foarte impunătoare, practic jumate de preț. Atrageți atenția și cine știe parfumul acesta știe cât este de minunat și ce rezistență are pe haină. Mai departe, aici găsim cu 179 de lei apa de parfum Giordani Gold Esența Senzuale, iarăși un parfum minunat și parada parfumurilor continuă, prieteni. Aici se încep parfumurile pentru bărbați și vreau să vă mai atenționez. La set sunt produse, uitați-vă, crema de mâini și un săponel cu doar 36 de lei setul, vin în cutiuță, este foarte convenabil să oferiți cadouri. Cutiuța cu minuni, balzamul Tender Cheia este la un preț foarte minunat. Sunt diferite arome de coacăză, de trandafir și așa mai departe. 3 creme de mâini vin în cutiuță de sărbători, iarăși pentru o doamnă este un cadou foarte minunat. Aici iarăși continuă seturile. Uitați-vă, la 29 de lei setul, la 37 de lei săponelul și crema de mâini. Gelurile din gama Vita Cheia, dacă luați două, cu 21 de lei vă revine fiecare. Pentru îngrijire este foarte minunat. Crema de mâini, balzamul din gama Love Nature sunt minunate și atrageți atenția la minunatele uleiuri pentru păr, pentru îngrijirea părului dumneavoastră. Iarăși este o reducere foarte impunătoare, aproape jumate de preț minus. Și să știți, prieteni, grăbiți-vă căci aceste oferte minunate mai sunt valabile o săptămână până sâmbătă viitoare. Uitați-vă cât este de minunat setul parfum și gelul de duș la 155 de lei. Iarăși, parfum și gelul de duș la 129 de lei. Eu aș spune că sunt niște prețuri foarte avantajoase și avantajos, uitați-vă, aparte parfumul e 320, dar împreună acesta set este pentru bărbați cu 129, niște produse care sunt disponibile, necesare zi de zi. Gelul de duș ne trebuiește zi de zi, un parfum minunat, iarăși este binevenit în trusa noastră de îngrijire. Aici iarăși un set pentru bărbați, gelul de duș și parfumul cu 139 de lei. Să știți, prieteni, că e foarte minunat, sunt foarte minunate aceste produse, aceste seturi sunt avantajoase. Deci, uitați-vă, din gama Swedish Spa este
minunata mască pentru mâini și un săponel, adică iarăși, este un cadou minunat pentru o doamnă, căci îngrijirea personală nu este amânată. Din gama Essential, iarăși, uitați-vă, cremă de corp, cremă de față, gel de curățare a feței, la niște prețuri foarte minunate. Vitaminele pentru păr și unghii vin la set cu șamponul de întărire a părului. Uitați-vă ce preț minunat, care prețul lui inițial și acesta este prețul cu reducere. Și vreau să vă atenționez că minunata mască de la Giordani Gold este la 50% reducere și aici avem tratamentul Avasat de peeling cu efect de reînnoire a pielei, iarăși este o reducere foarte impunătoare și acum este sezonul rece, este minunat să facem un peeling pentru față, căci așa se cere, nu se face când este cald afară, dar când este sezonul rece. Și aici sunt pachetele pentru, iarăși le putem comanda, pentru a pune cadourile, să fie aspectul cadoului mai minunat, mai prezentabil. Și acestea, prieteni, fiind spuse, vă doresc să faceți cumpărături inteligente și dacă doriți mai multă informație sau cum puteți să obțineți 20 de produse la fiecare din aceste produse, 20% la fiecare din aceste produse, lăsați-mi un mesaj, eu revin în particular, vă ajut cu sfaturi, vă spun ce și cum, contul se face gratis și nimeni nu vă obligă să faceți comenzi de o anumită sumă, fiecare are dreptul să aleagă ce dorește, de ce sumă dorește, când dorește, la ce oră dorește și acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit și vă doresc cumpărături inteligente.